fost la Mamadeș, băiatul ăsta, la țară. Este șeful de grup al vânătorilor de la care... Dar este tânăr. Noi trebuie să aduci să-l ajutăm. Vă rog foarte mult. Prea experiență, are 39 de ani. Dar am trecut-o bine asta. Înțelegeți? Deci să știți și dumneavoastră că vânatul nu că ia din zbortele ei la alergat pe aici încolo, să te duci să nu știi unul de altul. Vânătorul când intră în grupă și merge așa ca mușii cu mine, poate gură. Păstrarea pozițiilor, atenție la vecinătate stânga-dreapta, nimeni să nu plece până nu se încheie. Nu se termină bătaia, nu pleacă nimeni după. Nu trageți aiurea, uitați-vă foarte bine în ce trageți. Mergem la iepuri și la fazani și la pincoinari, la fuli, la alte răpitoare cu pene sau cu păr. Așa? Fiți atent aici. Suntem oameni bătrâni. Eu mă eram șef de grupă și mă duceam, făceam organizații. Asta e rele, să știi. Asta e mai rea ca vulturi. Mai rele. Facă colea așa, că m-am păiat. Ele mai rele. Faceți tablou de vânătoare. Aici. Noi intrăm pici. Bă, stați toți aici. Bă, băieți, Da, fii atent aici la mine. Hai să duci în diam, fugi. Stai mă, ce mai e, mă, Fazanul la vale, fazanul. Fazanul. Fazanul, mă. E jos, aici. Da, se duce în tot, nu mai este, nu înțeleg. Că și nu știu. Hai că viu mai așa. Duceți-vă în ea.
se pare acolo la păr, parcă văd ceva mișcă. Marș! La părul ăla parcă văd ceva de el. Ăla îl mănâncă dacă atunci. Nu se lasă. Care? Ăla? Ia uite, na! Așa, Bravo! Așa, Bravo! îl vezi, mă, unde stă tu? Nu leg, fă și el de acolo, băi! Bravo, băi! Vezi cum s-a lăsat de acolo? Ăsta e altul. Deja tău, ăsta e altul. Vă spus eu, deci vă zic când ieși pe ori cocoșul ieși acea pe jos. Aici, acolo din vale, bagă-te din vale, că acolo s-o vede să nu. În dreapta, Nicușu. Bravo! Dar e puneți-vă, goși. E rănit, dă de sânge. Eu văzui cum deși el. Era sub mal și tu când plecă focul tot. Nu dă el? Mare. Să-i sumal. Îi văzui urechile și puțin din coamă. Băi, ăsta tură întrecurăm noi pe lângă el. Nu-l văd urmă când veni la vale. Ce? Cocoșul. Aduci tu așa, băi! Hai, la soare aici. Că mai sus că o să vede leasă. Taticule, mai dădui două după el. Mai dați că nu are cartofi. Mai dați. Zice că pentru fiecare blană de vulpe ne dă două brene. Atenție la ofertă. Atenție la vulpe. Aici am trecut. Iau de aripă lunile. Sau trei am apucat am trecut aici. Bă, dar e cam slăbuț. Mi-a dat boală. E pui. Bă, dă-te pe finală și aici n-a suberit. Hai, pui mă, pui. Aici n-a suberit, deci n-a suberit. Bă, tu să-mi spui când mă iei cu ăla, ca să întorn nasul așa. Cine îi strânge? Bă, aici. Îl luați? Ala mă, în jos acolo. Măciule, n-am luat, puteți să-l bate acolo. Aha, gata. E adevărat. Încă 3 kg pe la el și-l ia. Trebuie să zboară fazanii acum. Nu e tu mintitel. Tot mintitel e și ăsta. Ha? Tot mintitel e și ăla. Vrea să facă poza tot? Aha, altă minune. Da să fie și Lulu. Hai să vină și Lulu cu aceea. Nu face poza tot cu aceea, dar... Păi da, așa, așa. Fiecare cu ce împuște. Da, în fața lui, că de-a... Oal, recu, tu după ce îți faci două... Cătăline, uită-te mă, că uite-i morți așa împușcați-i la zi. Da, uite ce-ți fac, uite mă, coleg. Cea mai tare. Mai strâns așa, uite. Da, n-ai pe ce. Să fie și Lulu. Ăsta fu amără. Cred că băga fetele, Nicule, că el băga mâna pe sub fustă. Păi da. Înseamnă că de aia așa bună aia de... Sabon. Aici a fost... Sabon. Nu. Oh, e banca. Ăla e făcut de iadă. Gigi, mai strângeți-vă așa, mai... Strângeți-vă așa, cu picul. Dau și-o lângă tovarăș, mai încoapă spre... Mai spre asta, prime spre cunat. Dom'le, dar pe mine cu fazanul în direct mă Luați mă câte un iepure în mână. Luați iepurile în mână, că nu se vede. În mână, fazanul. Păi numai atât?
E micușel. Pune-l mă jos, pune-l colo, așa să pune, aliniament. Pune bă, stava puși. Așa să face, bă, acolo să pune. Păi stai bă, fraților, că mai luăm. Ce? Păi mai facem una. de început. Și caița, nu cu fundul aici. Nu cu balasul, că aia cu fundul. Mai faceți una așa și cu toți. La pălărie. Dă bă, dă-o ne-o ciulă, că ia la ei. Eu spune la că era noi. Facem o poză. Arată tu fata, bă. Pui și o... Gulule, Mă vezi? chiar cum te mișcați. Mângă-el la mustăți, mângă-el la mustăți. Ia te care ochi. Are ochii deschise. Să vezi cu pușile căcate, că poate fuge cumva. Uite mișcă. Iete-le că mișcă, mă, iete-le că mișcă. Uite cum mișcă. Are singe la mustăți. Vezi că vine un fazan. Ia-ți. Vezi că e un fazan acolo, bateți bine aceea. Vulpea, bă. Vulpea. Aha, uite. Vulpea. Zi iepurile fixe în vale. Eu le știu dacă e și în altă parte. Când strigă eu la vale, atunci nu se părea. O luăm de el pe acolo și trasă două focuri, dar cred că s-a dus, nu-l lua. Ai focul să trasă. Bengalor ceva, că se uite la mine. Vulpea. Mănâncă-o, Benga, mănâncă-o. Dracu, rău în final.
Ia o spinare că o să o iau. Băi, înseamnă că a fost Silvia norocoasă. Scutură de pureci. Da. Bă, dar e mare, bă. E mare, bă. E bulpoi. N-ai tu pe-al tău? Ce dacă mai fac? E bulpoi, bă. Ăsta nu e de anul ăsta. Ăsta are blană schimbată, vezi? Bătân? Dar e frumos, mă. Le scot dacă vreau, frumos, dar acum le facem din grabă, noi pe aici. Și unde bagi aia? La tine, aici? Păi, într-o pungă. Deci și părăce? Uite aici am eu pungă. Au un pungă acolo la congela. Băi, dar vorbea ceva de noi? Vorbea ceva de noi? Iepurile! Cătăline, pune pușca aici. Ce zicea? Iubeliți! Păi bine, bă, că pe asta noi trecurăm pe ti. Era așa al mami. Bă, fratilor. Capul Crezi să o iau, bă, dai în pula mea. Am impresia, lunule, că vă duceți pe la femeia așa, neagoane. Câte o țără așa, ar că ar trebui. Da. Băi, vedea, vezi ce înseamnă? Inele! Păi unde, bă? Nu, măi. Acum ce pică numai eu și eu cu bicică. E tăbită cu bicică. Gata, nu, măi. Ce, măi? Da, bă, dar ai uitat eu unul de subiect. Da, că e bine. Da, prins ăla. Ia-l ăla. El nu mai spunea nici cu ochii, nu mai spunea. Duci cu mine la cu ăla. La muierea mea. Eu vă bine stau picioare. Nu mai revine asta. Am pus care după ibul, da? Bă, dați-mi o bucată de ziar, Lulicu, bă, luați o ziar. Luați-mă o ziar. Scoate ziar. Eu am graham. Eu mănânc graham. Nu, dar uite aici. Dă-mă o gură de vită. Vezi că e de vită, nu-i dau ceva. De vită. Ia să-i facem analiză. De vită, de vită. Vezi picăntin. E sigur? E sigur? Care aveți, mă, care aveți carne de mișnești? De vită, uite, eu am, uite. Eu asta am fost la Mistești și am găsit. Doamne, dă-te mă aproape. Da, faceți sărace, te unde? Hai, mă, plățaia, hai de blană. Dați-vă toți grămadă aici, luăm fiecare cu măsură, dar acum ajungem și acasă. Aici e rău frumos. Și acum să văd bine. Le-ați luat? Dă-i. Îți bagă în bătăviță! Așa că Dă vin nasul, cu nasul, hai dă vin nasul. ce mai complicat? Dacă se pare puțin pe nas, pe nas. Se pare puțin pe nas. Termenul de nebuni. Aici nu am dat examen de bun. Unde e lăsăvița? Eu sunt aici. Să fii cu ochii pe tăviță.
E cel mai bun prieten al meu. Puțin mă n-am venit ăștia și cum ăștia să n-avem criteriu. Nu, mă, ăsta e mai bun ca voi, că... Apoi mai al dracu, știi, mai curvă. Bate crata la ăștia plică, e tăviță cu picică. Și bătăuși ne-am milică. Unde jos? Nu, dar realizat acum e. Am uitat, da. E gândit să fiu bătăuși. Tu te jucat să casolă și un Da chiar, mă, e fără de băiată cu o și votați. Bă, dacă nu se ce vorbă de asta, că e chestia, dar nu mai zice. Ce facem?